Nu știți când o să iei cuvântul. Să iei cuvânt acolo sau... Nu am înțeles că așa, domn decanul îți vorbească, îmi spune asta, ia? Pe urmă îți dai cuvânt domnul director și deja ambasador. Păi totul să iei acolo, da? Cred că da. Va trebui. Da, dar dacă cineva zice că să iei cuvânt, dar să fără despre acolo.
Векul asta e, cred că asta e. Da, da, da.
Da? Așa cum noi cunoaștem protocolul și trebuie să Excelența sa, ambasadorul Statelor Unite ale Americii. Probabil să fii ambasadorul unei țări cum este Statele Unite ale Americii este un lucru ușor, fiindcă în spate stă un stat mare, un stat puternic, dacă vreți, o supraputere, recunoscut în toate domeniile, dar totodată, sigur că este o mare responsabilitate, fiindcă fiecare mișcare, fiecare gest, tonalitatea vocii poate să trezească mai multe discuții și mai multe opinii în spațiul public. Republica Moldova a avut marea șansă de a avea tot timpul ambasadori care au fost mari prieteni ai țării noastre
Și acum mi-amintesc de William Moser. Domnul James Pettit l-a succedat pe domnul Moser la finele lunii ianuarie, chiar la 30 ianuarie, a fost semnat decretul președintelui Nicolae Timofte. La 1 martie, Excelența sa și-a prins mărțișor de rând cu noi și atunci ne dați seama că este unul de-al nostru. Ne bucurăm să-l avem astăzi în mijlocul nostru, dar înainte de aceasta a fost mesajul Excelenței sale adresate cetățenilor Republicii Moldova. Până la asta vreau să spun câteva cuvinte. Domnul James Pettit are o carieră de ambasador care durează peste 30 de ani. Dumnealui cunoaște spațiul ex-sovietic, spațiul estic, nu din auzite. Dumnealui în câteva rânduri a exercitat funcția la consulatele și ambasadele din Rusia, Ucraina. James Pettit, ca un adevărat diplomat, cunoaște mai multe limbi. Fiți atenți, dragi studenți, aici sunt limbile care le cunoaște, unește familii de limbi cu totul diferite. Bineînțeles, cunoaște engleza, limba rusă, limba germană și limba chineză, dragii mei. Deci spate. Spate este un exemplu de a... și mai mult ca atât, este un exemplu pentru noi toți, mai mult ca atât, din septembrie, și spaniola, pardon, spaniola, așa, din luna septembrie, domnul ambasador, probabil când a fost anunțat sau i s-a propus funcția respectivă, exersează limba română. Noi am văzut succesele care le are în acest domeniu. Noi îl salutăm încă o dată și vă spun, dar mai întâi a fost un mesaj care ne-a cucerit pe toți. Eu aș vrea ca debutul genericul întâlnirii de noastre de azi să începem cu anume mesajul adresat de către Excelența sa cetățenilor Republicii Moldova. Bună ziua, Moldova! Eu mă numesc James Pettit și am onoarea să fiu noul ambasador al Statelor Unite în țara dumneavoastră. Am crescut într-un mic oraș agricol din statul Iowa și sunt diplomat de peste 30 de ani. Eu am studiat și am lucrat în fosta Uniune Sovietică și apreciez calea dificilă pe care Moldova a parcurs-o de la obținerea independenței. Țara mea dorește să continue colaborarea cu dumneavoastră. Împreună am construit șosele, am creat și îmbunătățit sisteme de irigare și am cooperat în multe alte domenii. Ca ambasador, eu doresc consolidarea relațiilor dintre țările noastre. Соединенные Штаты, как и Молдова, являются мультикультурным обществом, которое становится сильнее и богаче благодаря разноликому многонациональному народу. Различия между людьми делают жизнь более интересной и могут послужить толчком к развитию инноваций и решению сложных проблем. Вы можете связаться со мной, посетив официальные страницы посольства в Фейсбуке и Твиттере и поделиться идеями о нашей совместной работе. Împreună cu soția și cele două fiice ale mele, voi fi foarte bucuros să vă vizitez orașele, fermele și factoriile și după posibilități să mă întâlnesc cu cât mai mulți dintre dumneavoastră. Așadar, pe curând! Cum ne-a promis, Excelența sa a dat curs cererii noastre, invitației noastre de a ne întâlni, lucru în care oferim cuvântul. Mă rog, Excelență. Am convenit următorul regulament, adică Excelența sa va avea un discurs de 5-7 minute, ca mai apoi să trecem la etapa de întrebări și răspunsuri pentru a dinamiza. Gândiți-vă la întrebările care vreți să le puneți, avem toată, Excelența sa are toată deschiderea pentru o comunicare eficientă și la subiect. Vă rog frumos. Mulțumesc! Bună dimineața!
Cum ați văzut, eu am studiat limba română, dar relativ puțin, așa că eu cred că pentru mine și pentru dumneavoastră o să fie mai bun, că eu vorbesc limba propria. I think most of you, all of you maybe speak English quite well and understand me. We do have an interpreter here with us who will be happy to translate into Romanian. Я мог бы и на русском языке, потому что мне гораздо легче, но я думаю, что это неуместимо. Я буду продолжать на английском языке, если не возражаете, okay? So, but I'm going to speak very shortly, I'm going to just make brief remarks, okay? Foarte scurt. Voi vorbi foarte scurt, cu fraze foarte scurte. The most important, cel mai parte cea mai importantă e întrebări și eu sunt gata. I'll speak English. I think the most interesting part of our session this morning will be your questions. Please do not be too polite. You can ask me provocative questions. I think that makes it more interesting. Cred că cea mai importantă parte este partea întrebări și răspunsuri. Vă rog să nu fiți foarte politicoși. Puteți adresa orice întrebări provocative. Oh, pardon. So I do want to thank Rector Chokan and Dean Solkan for giving me this opportunity to speak with all of you today. Vreau să mulțumesc rectorului Ciocan și decanului Solcan pentru că mi-au oferit posibilitatea să vorbesc cu dumneavoastră astăzi. I think all of you know the problems that Moldova faces today. Cred că cu toții dintre dumneavoastră cunoașteți care sunt problemele pe care le are Moldova în fața ei astăzi. And I think that the role of the new generation, which is most of you, is a very important role and is the hope for your nation's future. Și cred că rolul generației tinere, rolul dumneavoastră este foarte important pentru viitoarele generații. This is a very new country. Aceasta este o țară foarte nouă. But it is also a very old country. Însă, în același timp, este o țară foarte veche. One of my favorite places in Chișinău is the park with the statue of Ștefan cel Mare. Unul dintre locurile mele preferate din Chișinău este statuia cu Ștefan cel Mare din centrul Chișinăului, Who I also see on all of the money in my billfold. care de asemenea poate fi văzut pe orice bancnotă. And I think that Moldova is a very interesting place simply because it has a very complicated history. Cred că Moldova este un loc foarte interesant dintr-un simplu motiv, din care și anume că are o istorie foarte interesantă. It is a country made up of many different nationalities. Este o țară alcătuită din foarte multe naționalități. We have Russians, Ukrainians, Roma, Bulgarians, Gagauz. Avem ruși, ucraineni, bulgari, gagauzi, ucraineni, încă o dată. All of these people contribute and enrich in society and life here in Moldova. Toți acești oameni, aceste naționalități, contribuie la îmbunătățirea și îmbogățirea Republicii Moldova. And a policy that is inclusive and uses all of the talent and initiative that these populations represent Și politicile care ar include toate aceste naționalități reprezentante în Moldova is going to be a successful policy. ar fi una foarte de succes. But a policy that tries to emphasize the differences and separate people Politicile însă care ar încerca să sublinieze diferențele și să separe persoanele, that will be a failed policy. această politică ar fi una de eșec. The United States is a very old democracy. Statele Unite este o democrație, este o țară cu democrație veche. And one thing we have learned through our own history is that the role of civil society and the media is very, very important to keeping our democracy intact. Și un lucru pe care l-am învățat în timp e faptul că păstrând și oferind libertate mass mediei și societăților civile, societății civile, ajută să mențină societatea intactă. We believe in a government that's 100% accountable to its people. Noi credem într-un guvern care este responsabil 100% în fața persoanelor sale. No president or member of Congress in the United States is safe
from the media and civil society if they detect wrongdoing. Niciun președinte sau niciun președinte al Congresului în Statele Unite nu este sigur și protejat de mass media în cazul în care se depistează că ei încalcă legea. We've had presidents who have had to leave office simply because of stories that appear in the media on the basis as a result of investigative journalism. Am avut președinți care au fost nevoiți să părăsească postul de președinte în Statele Unite de simplu motiv din cauza că în mass media au apărut niște investigații jurnalistice. And unfortunately, legislators beyond count who have also had to leave office and sometimes have ended up in prison. Și din nefericire avem și membri ai Parlamentului Statelor Unite care sunt într-un număr foarte mare și au fost nevoiți să părăsească, să plece din post. In a very few years, most of you will graduate and begin to pursue your careers. În câțiva ani, majoritatea dintre dumneavoastră veți finaliza studiile în universitate și veți începe carierele dumneavoastră. I want to encourage all of you to do what you can to change Moldova for the better. Vreau să vă încurajez pe toți dintre dumneavoastră să faceți totul posibil pentru a face Moldova o țară mai bună. To hold your leaders accountable. Să faceți ca liderii dumneavoastră să fie responsabili. To also see other countries and the rest of the world. Vă îndemn să vedeți alte țări din întreaga lume. So that you can see how other countries do it and perhaps follow their model if it's a positive one. Astfel încât să vedeți cum se descurcă restul țărilor și, după posibilitate, să implementați modelele pe care le veți vedea în aceste țări. So that is all I am going to say. Aici mă voi opri. I look forward to your questions and again, please don't worry about insulting me or being polite. Aștept cu nerăbdare să răspund la întrebările dumneavoastră și încă o dată vă rog frumos să nu vă fie frică să mă insultați sau să nu trebuie să fiți politicos. Mulțumesc. Da, mulțumim, vă rog frumos, Eduard. Your knowledge about languages is a good example for us and for everybody, and I suppose future diplomats should know a lot of languages. But I have in general a lot of questions, but I will be short. Only my name is Eduard, I'm second year student international relationships. First of all, it's about elections in 2016 in USA, which will be, and my interest is how will our relation between the Republic of Moldova and the United States will develop with Republicans if they will come at the power. And the second question is about the future of Transnistria conflict. For example, there is some proposals that Transnistria conflict should be solved only between Chisinau and Tiraspol, without Russia, Ukraine, USA, and European Union. What is your opinion? Thank you so much. Thank you for that question. It's always very difficult to predict elections. We have two main political parties in the United States, the Democrats and the Republicans. Este foarte dificil să prezici rezultatele alegerilor. În Statele Unite avem două partide mari, Partidul Republican și Partidul Democrat. The primary responsibility for foreign policy in the United States lies with the White House, with the President. Responsabilitatea primară în Statele Unite pentru politica externă este în Casa Albă, așa nume președintele Statelor Unite. But the Congress plays a big role because they control the budget. Însă Congresul joacă un rol foarte important din cauza că dumnealor sau Congresul controlează bugetul. By and large, I do not anticipate that our relations with this part of the world will change much at all, regardless of who wins the election. În mare parte, cred că relațiile cu această parte a lumii nu se vor schimba, indiferent cine vor ieși învingători în aceste alegeri. Both the Democratic and Republican parties take very seriously the security and prosperity of this part of the world in the post-Soviet space. Atât republicanii cât și democrații iau în serios prosperitatea și securitatea în această parte a lumii. Am în vedere în fostele republici ale Uniunii Sovietice. In order to be confirmed as ambassador, I spoke to both Republican and Democratic senators,
And I saw very little difference in their view on what needed to be done here in Moldova. Înainte de a fi confirmat în calitate de ambasador în Moldova, am avut ocazia să vorbesc atât cu congresmani din Partidul Republican, cât și din Partidul Democrat și nu am văzut diferențe majore în această privință. As you know, in the case of the conflict between Tiraspol and Chișinău, there is a formal process called 5+2. După cum cunoașteți, în soluționarea conflictului transnistrian există un format oficial care se numește 5+2. The United States and the EU are observers. Statele Unite și Uniunea Europeană au calitatea de observatori în acest format. And the authorities in Chișinău and Tiraspol, as well as Ukraine and the Russian Federation, are participants. Și autoritățile din Chișinău și Tiraspol, precum și Ucraina și Rusia, sunt participanți la acest format. And the OSCE, of course, chairs it. Și desigur, OSCE prezidează acest format. It is a process that has not made much progress over the years. Acesta este un format, un proces care nu a înregistrat prea mult succes în decursul anilor. But the important thing is that the war ended in 1992. Însă important este faptul că războiul a luat sfârșit în 1992. And there has been very small, very limited progress designed to make life easier for both sides of the river. Și în același timp au fost înregistrate niște progrese, succese foarte mici, foarte lente în materie de îmbunătățirea vieților oamenilor de pe ambele maluri ale râului. Just really in the last month, the Prime Minister and the head of Transnistria have met twice. În ultima lună, prim-ministrul Moldovei și conducătorul de la Tiraspol s-au întâlnit de 2 ori. And there's discussion about freedom of movement, about train, transportation, communication links. Și au loc astfel de discuții pe temele de libertatea de mișcare, libertatea de transport, transport feroviar, etc. The current situation and the relationship between Ukraine and Russia obviously make this format a little more difficult than it was. Situația curentă în materie de relații între Rusia și Ucraina fac acest format un pic mai dificil decât a fost anterior. But I just attended a meeting in Vienna a preliminary meeting of the 5+2 participants. De recent însă am participat la o ședință neoficială, preliminară a formatului 5+2 în Viena. And the focus was very much on resolving the relationship between the authorities in Transnistria and the Republic of Moldova government. Și accentul a fost pus pe soluționarea relațiilor, îmbunătățirea relațiilor între autoritățile din Republica Moldova și Transnistria. Right now it's all we have, and I think trying to change the process, you would be inviting risk. La momentul actual este tot de ce dispunem și atunci când dacă încercați să modificați formatul, vă expuneți riscul. Da, vă rog, Cristina. Mr. Ambassador, let me also greet you here at FISH, but thank you for accepting our invitation. My name is Cristina Bărănean, I'm a first-year student, my specialty being international relations. I'd like to ask you about the resolution that was adopted in December 2014 regarding Georgia, Ukraine, and Moldova. My question actually is linked to the resolution, not the resolution itself. And my question is, in case Moldova becomes a subject of aggression, what will be the actions that will be adopted by America? And I would like to know how much America can do and if it's willing to do it. The resolution certainly signals on a bipartisan basis the tremendous support that Moldova has from our Congress. Rezoluția, desigur, arată suportul și sprijinul pe care o are Moldova din partea Congresului Statelor Unite. The conflict in Ukraine and the aggression by the Russian Federation in Ukraine has really come as a shock to all of us. Conflictul în Ucraina și agresiunea Rusiei față de Ucraina a venit ca un șoc pentru noi toți. My government and others take this act of aggression very seriously and view it very negatively. Eu și guvernul meu privesc asupra acestei agresiuni dintr-un punct de vedere foarte negativ.
We care very much about the sovereignty and territorial integrity of the Republic of Moldova. Nouă ne pasă foarte mult de suveranitatea și integritatea Republicii Moldova. It is difficult to hypothesize what the world reaction and the reaction of the United States would be in the case of further Russian aggression in the region. Este dificil ca cineva să-și imagineze o situație ipotetică de agresiune a Rusiei mai departe. The NATO alliance is very resolute and resolved to defend all of the NATO members from any kind of external aggression. Alianța NATO este pregătită să apere orice membru al alianței. As you all know, Moldova is not a member of NATO, and your constitution enshrines a policy of neutrality. După cum cunoașteți, Moldova nu este membru a NATO și Constituția Republicii Moldova stabilește o neutralitate a țării. That does not mean that there would be no reaction from the United States or the West where there would be aggression from outside. Aceasta însă nu înseamnă că nu va exista nicio reacție în ipoteza unei agresiuni din partea Rusiei. The question is, how do we counter that aggression? Întrebarea este cum vom răspunde la această agresiune. Currently, in the case of Ukraine, we are providing training and equipment, and we are applying all of the diplomatic and political tools we have. La momentul actual, în situația Ucrainei, noi oferim instruire, oferim echipament și oferim tot sprijinul diplomatic pe care îl avem, including very severe economic sanctions against the Russian Federation. Inclusiv sancțiuni economice foarte severe îndreptate împotriva Rusiei. And it is too early to say whether that policy is going to be adequate. Și e timpuriu să spunem dacă o astfel de politică ar fi una potrivită într-o agresiune ipotetică. First of all, thank you for visiting our faculty. My name is Igor Shokin, specialty international relations. So here's my question. President of Ukraine recently has announced that the Ukraine's government will initiate the referendum about joining the North Atlantic Treaty Organization. So is this possibility real with all the internal problems, especially in the eastern Ukraine? And so is this possibility real also for our country? Because of Transnistrian region and also with the constitution modification. And because of this, I asked this question because in the electoral campaign, Liberal Party of Moldova used this fact to obtain votes from people. Thank you. Basically, any country is free to apply for membership to NATO. De fapt, orice țară are libertatea să solicite mandatul de membru al NATO. But admission into NATO is not automatic. Însă admisia în calitate de membru al NATO nu este un proces în mod automat. Just as accession to the European Union has various rules that must be complied with. Precum și aderarea la Uniunea Europeană, există un număr de reguli care trebuie respectate în primul rând. There are also requirements for joining NATO. Același lucru se referă și la faptul de a solicitarea membrului NATO. Currently, both Ukraine and Moldova participate in many NATO operations, particularly peacekeeping operations. La momentul actual, atât Ucraina cât și Moldova participă în diferite evenimente comune cu NATO și în special misiuni de pacificare. But it is not my place to advise whether or not either Ukraine or Moldova should join NATO. Însă nu ține de mine să fac recomandări cu privire la faptul dacă Ucraina sau Moldova trebuie să adere la NATO. That's completely a sovereign decision that is up to the governments and people of the countries that are interested in joining NATO. Acestea sunt niște decizii care țin de guvernele acestor țări care ar dori să adere la NATO. You asked about
whether the frozen conflict with Transnistria, whether that would affect Moldova's eligibility to enter NATO. Ați întrebat dacă conflictul transnistrian ar afecta eligibilitatea Republicii Moldova la aderarea în NATO. Obviously, there are many things that have to be looked at, and I would say that just in general, the issue of foreign troops based on anyone's territory is a factor that always has to be considered when one talks about future defense alliances. Sigur, sunt multe chestiuni care trebuie luate în considerație, dar un singur fapt, și anume prezența trupelor străine pe teritoriul suveran al unei țări, trebuie luată în considerație atunci când este vorba despre apărarea acestei țări. And in this case, when I say foreign troops, I do not mean NATO troops. Și în acest caz, când îmi spun de trupe străine, nu mă refer la trupe NATO. Arcade, nu? We are glad to have you here with us. My name is Mondrade Arcade. I'm a first year student at International Relations, and my question goes as follows. So according to the new policy of Afghanistan, the European Union is not going to expand in the next 10 years. So how do you think is this going to affect seriously the geopolitical situation in Eastern Europe, and what is the position of the USA regarding this new policy? Well, first of all, the United States clearly is not a member of the EU, so our views on whether they expand or not, we feel that's really a decision for the EU. În primul rând, Statele Unite nu este membru a Uniunii Europene, în această cauză decizia de a se extinde, desigur, este doar a Uniunii Europene. I've been hearing for a number of years reluctance on the part of many in the EU about expanding eastward. Am auzit de la multe țări pe parcursul multor ani cu privire la extinderea sau nedorința de a se extinde înspre est. But they certainly have expanded to the east. Însă, oricum, după cum cunoașteți, Uniunea Europeană s-a extins către est. I think that simply what is necessary for a country in terms of introducing reforms, and I mean political, economic, social reforms, is in itself a very useful exercise on the road to EU accession. Cred că implementarea reformelor, reforme politice, economice, sociale, în sine reprezintă un pas foarte important spre aderarea la Uniunea Europeană. Even if Moldova or Ukraine or Georgia or any of the other applicants, even if they don't get in for 20 years, the process of introducing reforms in order to qualify would be very useful and beneficial for your countries. Chiar dacă Ucraina, Moldova, Georgia nu vor adera la Uniunea Europeană în următorii 20 de ani, procesul acesta de implementare a reformelor va fi foarte util pentru țările acestea. So I wouldn't look just at the goal of getting into the EU, but the goal of making, in this case, the Republic of Moldova, a better place to live with economic prosperity, with a robust civil society, and with an accountable government. Deci nu aș privi separat aderarea la Uniunea Europeană ca un scop separat. Aș privi acest lucru împreună cu aceste reforme de implementare a reformelor politice, sociale, economice pentru transformarea Republicii Moldova într-un loc mai bun, cu un guvern mai robust, etc. Da, mulțumim. Ariadna, vă rog. Okay. I have to think a bit about that. I'm very happy to be here. I can start with that. Trebuie să mă gândesc la acest lucru. În primul rând, trebuie să spun că sunt foarte bucuros să fiu aici. This is a beautiful country with wonderful people and many problems and challenges. Este o țară foarte frumoasă, cu oameni foarte frumoși și foarte multe provocări. So for someone in my position, it makes my job very interesting. Și pentru cineva în poziția mea, acest lucru, aceste calificative fac meseria mea mai interesantă. One thing that is very positive is that I and my EU colleagues, for example, have very good access to all levels of government here. Un lucru care este foarte interesant și bun e faptul că eu și colegii mei din țările Uniunii Europene au acces foarte liber la cel mai înalt nivel al guvernului. And we have
many assistance programs in all sectors of society. Și avem în derulare foarte multe proiecte de asistență în toate sectoarele societății. There are so many programs that I really can't describe all of them, but one of our chief goals is economic growth. Sunt atât de multe proiecte încât nu vi le pot enumera, însă unul dintre cele mai importante proiecte ale noastre este sporirea sau îmbunătățirea situației economice a țării. Because we feel that a lot of Moldova's other problems, such as governance and security and corruption, can all be resolved if the country becomes more prosperous. Din cauza că credem că alte probleme precum guvernarea sau securitatea, corupția, toate acestea pot să se îmbunătățească odată ce situația economică crește. We do not give money directly to the government. Noi nu oferim bani direct guvernului. We work through local implementers, largely at the local level, and we provide training to instruct officials in the judicial sector and elsewhere how to run a proper democracy. Deci nu oferim bani direct guvernul, ci colaborăm cu ajutorul companiilor cu ajutorul cărora proiectele acestea se implementează la nivel local. Oferim instruiri, spre exemplu, judecătorilor, etc. We've invested more than $1 billion since Moldova achieved independence. De când Moldova și-a căpătat independența, am investit peste $1 miliard aici. And we never lose hope, and we are not going away. Și niciodată nu ne pierdem speranța, precum și nu vom pleca niciunde. Mulțumim foarte mult. Vă rog. Da, vă rog. Your Excellency, the ambassadors, we're very honored to have you here speak with us. And my question is the following. I think we can acknowledge that Moldova currently is at a crossroads that is focused on two different models of development. We could say that there's a Western model of development and an Eastern one. So we can try and distill the essence of these models as being following the Russian way or the European Union American way. As you know, we have a governing coalition of parties that supports European integration and European reforms, but it seems that in recent public opinion polls, the public opinion has not been very favorable for this European way, and we have parties including the Socialist Party and the party of Renato Sati who have been against this way of development, implying that they choose the Russian way, or if we could call it that. My question is, do you think the Western/American way of development will win out in the end, or will Moldova choose a different model of development? It's very important to be careful with the opinion polls. Este foarte important să fim atenți cu barometrele de opinii. Because right now they show about 50-50 in terms of who wants to follow European trajectory and who wants to go east. Din cauza că la momentul actual acestea arată un rezultat 50-50, cu privire la cine dorește să urmeze modelul european și cu privire la cei care doresc să urmeze modelul estic. But when they ask the question, when the question doesn't say that you have to choose one or the other, most people want both. They want a balance. Însă atunci când li se pune întrebarea fără a se oferi o alternativă de răspuns, majoritatea oamenilor doresc să aleagă ambele versiuni. No one should be forcing Moldova to make a choice between the Russian model and the European model. Nimeni nu trebuie să forțeze Republica Moldova să aleagă între modelul rusesc și modelul european. Moldova has long-standing traditional trade and cultural and historical relationships with both sides. Moldova tradițional are legături istorice, culturale, economice, sociale cu ambele părți. And I think that a lot of the citizens of Moldova who
who say that they are not interested in the EU are actually disappointed with the pro-EU government here in Moldova. Și cred că cetățenii care zic că nu sprijină modelul european la momentul actual sunt cei care sunt dezamăgiți de guvernarea pro-europeană actuală. Unfortunately, for whatever reason, the Russian Federation is determined that you must make a choice. Din păcate, nu știu din care motiv, Federația Rusă ne împinge să facem o această alegere. So Moldova signs an association agreement with the EU, and all of a sudden the Russian Federation says you can't export agricultural products to Russia. Deci brusc, imediat după semnarea acordului de asociere cu Uniunea Europeană, Rusia spune că Moldova nu poate importa produsele sale pe teritoriul Rusiei. Which, very strangely, has only encouraged more Moldovan and Transnistrian exports to Europe. Care, într-un mod straniu, au încurajat efectuarea acestor exporte din Moldova, cât și din Transnistria, în țările europene. So I find the Russian policy very confusing and don't understand it. Eu mă uit la politica rusească cam confuză și nu prea înțeleg. Mulțumesc. Olga, rog. Мистер Федин, насколько мне известно, вы работали в таких странах, как Мексика, Россия, Украина, Тайвань и Куба. У вас очень большой опыт в дипломатической службе. Что бы вы посоветовали нам, как молодым будущим дипломатам, и может посоветовать нам еще какие-то 3 книги, которые должен прочитать дипломат? Well, advice, I will answer in English, yes? Почему только 3? Voi răspunde în limba engleză, nu? English, or should I answer in Russian? In Russian? Okay, in English. My advice to any future diplomat is that you have to understand that it's not only a career, but it's also a lifestyle. Răspunsul meu unui diplomat e că trebuie să înțelegeți că acest lucru nu este doar o carieră, ci este un stil de viață. I have absolutely no regrets about my career in the Foreign Service. Nu am niciun regret cu privire la cariera pe care am ales-o în Departamentul de Stat, serviciile de externe. You also have to understand that early in your career you probably won't be making policy or changing any policies. Trebuie de asemenea să înțelegeți că la etapa incipientă a carierei dumneavoastră nu veți face politică sau nu veți putea schimba politicile. A lot of what's important to make a good diplomat is not something you learn in school or from books. Ca un diplomat să devină unul bun, nu sunt lucruri care nu le învățați din cărți sau din facultate. It has to do with analytical thinking and interpersonal skills. Se referă la capacitățile de analiză și interpretare. In terms of books to read and what to read, it's obviously very important not only to know current events but also history. Cât privește ce cărți ar trebui să citească un diplomat, desigur nu este important doar să citiți despre diplomație, ci de asemenea și istorie. There are many books by former diplomats. One who is very revered in the United States is George Kennan. Sunt foarte multe cărți care au fost scrise de către foști diplomați, una dintre care este cea scrisă de George Kennan, who was an American diplomat during World War II and the Cold War. Care a fost un diplomat american în timpul celui de-al doilea război mondial și în perioada interbelică. But what happens is that as the world changes and becomes more complicated, you have to do some original thinking. Însă ce trebuie să luați în vedere e că trebuie să aveți un proces, să efectuați un proces de gândire, de analiză. And I think if I were one of your professors, I would give you homework now to say how do we resolve the problems currently in the Republic of Moldova. Dacă aș fi fost profesorul dumneavoastră, v-aș da o temă pentru acasă, și anume cum vom soluționa problemele curente pe care le are Moldova în fața sa astăzi. And then I would want to see those papers. Și aș dori să văd rezultatele acestei lucrări. Mulțumim, mulțumim. Așa. Da, vă rog. Hello, welcome to Frishpa. My name is Vladimira Nikolaeva. I'm second year student majoring in international relations. And I have next question. Do you think that Moldova stands a chance at development without the help of USA and Europe?
That's a very good question. The short answer would be, of course, it could do it on its own. Este o întrebare foarte bună. Răspunsul scurt ar fi da, desigur, s-ar putea descurca de una singură. It would be more difficult and it would take longer. Ar fi însă mai dificil și ar dura mai mult. But this is a country in Europe and it is a very educated society. Însă aceasta este o țară care se află în Europa și are o societate foarte educată. I think that the only thing that prevents Moldova from developing more quickly is poor governance and corruption. Cred că obstacolele pe care le are Moldova în fața sa sunt guvernarea slabă și corupterea. But fortunately, Moldova does have many friends who do want to help it. Însă, din fericire, Moldova are foarte mulți prieteni care doresc să o ajute. But our goal, meaning the EU, the United States, our goal is not to stay here forever with our assistance programs. Însă scopul nostru, și când spun al nostru, mă refer la Statele Unite, Uniunea Europeană, nu este să stăm aici pentru o veșnicie. We have an expression, I don't know if you have the expression in your language about if you teach a man to fish, then he can help himself rather than doing the fishing for him. Este o expresie în engleză, dacă poți învăța o persoană să pescuiască, poți învăța ca această persoană singură să pescuiască și nu cineva pentru el să o facă. So our goal is, with all our assistance programs, is to make sure that they're sustainable and that we can walk away and that the Moldovans continue them. Și scopul nostru, prin intermediul acestor tuturor programe de asistență, este ca această asistență să fie una sustenabilă și atunci când noi ne îndepărtăm, Moldova să poată continua de una singură. Mulțumim. Vă rog, ca să fie așa mai... Da, vă rog, vă rog. Welcome, my name is Moraj Italian and I'm a student at public administration the last year. So my question for you is, what is your opinion about our government and what do you think if this government is able to make the European reforms and what are the 5 most important things that this government have to make in the next 4 years? Thank you. My opinion of the government is that there are many people in government, including your prime minister, who I think truly want reform. Părerea mea despre acest guvern este faptul că în guvern, inclusiv prim-ministrul, sunt persoane care doresc să implementeze reforme. But there are political realities that are not new, that still exist, and that make it very difficult for anyone in government to do necessary reforms. Însă, datorită realităților politice, realități care nu sunt noi, fac astfel încât aceste reforme să fie dificil de implementat. I would note as an exception the current Minister of Education. Aș spune ca o excepție, aș nota-o ca o excepție pe ministrul curent al educației. Who proved that you can implement reforms that are very unpopular and still survive politically. Care a demonstrat că poți implementa reforme dureroase, însă în același timp poți supraviețui politic. So you asked for 5 things. That boy, I wish it were that easy. M-ați rugat să vă zic cele 5 lucruri. De fapt, aș fi dorit să fie atât de simplu. But the first thing I would say is those who are in the government need to do their jobs and need to use the authority of their positions to implement unpopular reforms. Numărul 1, cred că cei care sunt în guvern trebuie să-și facă meseria și să-și folosească autoritatea pentru a implementa reforme dureroase, nepopulare. The next thing is the number 1 priority, the number 1 threat to Moldova is corruption. Următorul lucru prioritatea și pericolul numărul 1 în Moldova este corupția. Especially corruption in the judicial sector. În mod special corupția în sectorul judiciar. And that must be changed as soon as possible. Și acest lucru, această stare de lucru trebuie să fie schimbată cât de curând posibil. Next, I would say it's very important to focus on creating a friendly investment environment for foreign investors. Următorul lucru, cred că este foarte important să se creeze un mediu favorabil pentru atragerea investițiilor în țară. There's still too much damaging bureaucracy and corruption here. It frightens foreign investors.
Corupția dăunează foarte mult și, de asemenea, face ca investitorii să nu fie atrași. I would say fourth, there needs to be a greater investment in education. 4. Cred că trebuie să fie o mai mare investiție în sistemul de educație. Because that's really the only hope for the future. Din cauza că, de fapt, aceasta este unica speranță pentru un viitor. And then fifth is to address all the other problems, including the health sector, transportation, the list goes on and on. Și 5 e soluționarea restul problemelor, sănătatea, transportul, lista continuă foarte mare. Da, mulțumim, vă рог. Добрый день, меня зовут Артем Малькат, я с первого курса международных отношений. У меня к вам такой вопрос. Почему США пытаются влиять на другие страны путем давления экономическим или политическим, а всех тех, кто не согласен, объявляют угрозой безопасности, как это недавно случилось в Венесуэле? Спасибо. First of all, I would be interested in hearing a list of countries where we are, where we're exercising some sort of economic pressure. We're part of a global economic community. În primul rând, ar dori să aud, să văd acea listă de țări care spuneți că, asupra căreia spuneți că afișăm presiuni economice. În primul rând, Statele Unite, noi facem parte dintr-o comunitate internațională economică. And we are just as subject to the global economic market as any other country. Și suntem supuși realităților internaționale economice, precum este supusă orice altă țară din lume. If you're referring to sanctions, for example, dacă faceți referire la sancțiuni, de exemplu, we have no unilateral sanctions that I'm aware of. Din câte cunosc eu, Statele Unite nu are aplicate nicio sancțiune în mod unilateral. Because even though we're a big economy, we're not big enough that we can change behavior by ourselves. Din cauza că chiar dacă suntem o economie mare, nu suntem o economie atât de mare, suficient de mare pentru ca să schimbăm lucrurile de unii singuri. So we always we work in cooperation with other like-minded nations in terms of our economic and political activity. Astfel lucrăm în colaborare cu alte țări care gândesc la fel în materie economică și politică. But if you or anyone here has specific examples, it might be easier for me to answer. Dacă dumneavoastră sau oricine dintre cei prezenți ar avea o listă sau o țară anume, un exemplu concret, mi-ar fi mai ușor să vă răspund la întrebare. Because I don't really know what you mean when you say davlenie. Din cauza că nu prea înțeleg la ce vă referiți atunci când folosiți cuvântul davlenie sau Because that's what international relations are. You use political, economic, social influence to accomplish your goals. Din cauza că aceasta și este politică internațională. Folosești influență politică, economică, etc. pentru a îți obține scopurile. Da, mulțumim. Irina, vă rog. Dumneavoastră, având experiență în spațiul ex-sovietic și cunoscând statele de aici, problemele pe care se confruntă acestea, cum puteți aprecia care democratică pe care a făcut-o Republica Moldova? Și altă întrebare, deja știm că și relațiile, poziția, adică de fapt a Federației Rusii și Statelor Unite ale Americii, adică pe arena internațională. Dumneavoastră, ca fiind reprezentant a Americii în Federația Rusă, cu ce probleme v-ați confruntat și cum ați reușit să le soluționați, să faceți față? Mulțumesc! She's asking specific about relations with Russia. Again, the second question. What are the problems that you saw there and in Russia? But the first question was about how do you appreciate, how do you see the democracy in Moldova, given the fact that the United States is the oldest democracy in the world? I think that the idea of democracy here in Moldova is widely accepted. Cred că ideea de democrație este pe larg acceptată în Moldova. But I think we all have to recognize that Moldova is a very new democracy. Însă cred că cu toții trebuie să recunoaștem că Moldova este o democrație nouă.
And it's especially important for Americans to recognize that. Și este important ca americanii, Statele Unite, să recunoască acest lucru. Sometimes Americans look at countries that were behind the so-called Iron Curtain. Uneori Statele Unite, când analizează sau privesc asupra țărilor care au fost în spatele acestei cortine de fier, and they assume that everybody wants democracy. Ei presupun că toții în spatele acestei foste cortine de fier doresc democrație. But what you find here and elsewhere in the country are many people who remember how it used to be. Însă ceea ce este de fapt e că sunt foarte multe persoane aici și altundeva care duc dorul de ceea ce era anterior. And they say, well, in the Soviet Union we had everything. We had a place to live, we had work, we had pensions, we had education. It was all available. Aceste persoane pot spune că în Uniunea Sovietică aveam de toate, aveam salariu, aveam de lucru, aveam loc de trai, aveam educație, aveam totul era disponibil. And democracy brings certain responsibility. Democrația însă aduce cu sine un șir de responsabilități. And that's why it's so important to make sure that the government is accountable to the people and not the people accountable to the government. Iată de ce este important ca guvernul să fie responsabil în fața persoanelor și nu persoanele să fie responsabile în fața guvernului. Because the problem with communism was that yes, everybody had equal access to housing and jobs and pensions, but it was all at a very low, poor level. În cauza că problema cu în comunismul sau Uniunea Sovietică era că da, cu toți aveau acces egal la educație, cazare, mâncare, etc., însă toate acestea erau de un nivel foarte scăzut. But no one knew because they had nothing to compare it with. Însă nimeni nu știa că acest nivel este foarte jos, în cauza că nu aveau nimic cu ce să compară. Now you asked about relations with Russia. You mean my experience or currently? Ați întrebat despre experiența cu relațiile Statelor Unite cu Rusia, vă se referiți Acum sau la experiența mea sau your previous experience in Russia? How did you manage to cope with those problems? Well, the first time I was there was in the USSR in the early 80s. Pentru prima dată am fost în Uniunea Sovietică la începutul anilor 80. Our President Reagan made a speech about the Soviet Union being the evil empire. Președintele nostru de atunci, Ronald Reagan, a ținut un discurs prin care a menționat că Uniunea Sovietică este imperiul cel rău. Relations were terrible. Relațiile erau teribile. And there was very little progress. Și nu era practic niciun progres. But when I went back in 92, when the Soviet Union fell, we in the West thought that the Soviet Union would join the EU and NATO. Însă când am revenit în 92, former Soviet Union. Însă când am revenit în 92, cu toții am considerat, am crezut că Rusia sau fosta Uniunea Sovietică va adera atât la Uniunea Europeană cât și la NATO. And then more recently, I think you've had a reaction to what happened in the Soviet Union, and now there are those who have great nostalgia and want to restore the Soviet Union as it once was. Și acum de recent am fost martori de reacție a ceea ce s-a întâmplat în Uniunea Sovietică și foarte mulți dintre persoane au nostalgie pe ceea ce era în trecut. It's very important for me to emphasize though that we do not wish harm to Russia. Este foarte important pentru mine să evidențiez un lucru și anume că noi nu dorim răul Rusiei. We want Russia to be a prosperous, successful nation. Noi vrem ca Rusia să fie o națiune prosperă și de succes. Russia is an important partner to the United States and other countries in a variety of fora. Rusia este un partener foarte important pentru Statele Unite și pentru mai multe alte țări într-o manieră foarte largă. The Security Council of the UN, the OSCE, the 5+2 process. Deci este membru a Consiliului de Securitate în ONU, este membru a OSCE, este membru a formatului 5+2. The P5+1 with Iran, with the Middle East, Russia has been able to play a constructive role. Pe a 5+1 în negocierile cu Iran, Rusia a jucat un rol important în aceste negocieri. It's very troubling to me to see that Russia now again wants to make America somehow the enemy. Și este dureros pentru mine să văd că Rusia din nou dorește să facă din Statele Unite un inamic.
And I hope we can, we've gotten over previous disagreements with Russia. I hope we can do that again in the future. În trecut am trecut peste aceste neînțelegeri și sper că o vom face și acum. But if I could just mention, I think that the role of Russian propaganda Însă aș dori acum să menționez, cred că rolul propagandei rusești is one of the most damaging things that is going on right now, particularly in this region. este unul care oferă un pericol foarte mare și în special în această regiune. And I think that this propaganda is a very excellent example of the davlenia that one sees from the Russian Federation in the world. Și cred că această propagandă este un exemplu a acestei influențe de care s-a menționat anterior. My name is Deschide Moldova. I am the president of Student Self-Government in this university. And as the representative of our students, I will ask you the most important question for our students. And the question is, are you open to direct collaboration with our university and organization? How and what type of support can you offer us? When I hear the word collaboration, I'm not sure exactly what you mean. I would call this collaboration. Când aud cuvântul colaborare, nu prea înțeleg ce aveți în vedere. Acest eveniment de astăzi cred că este o colaborare. But I have a colleague here from our public affairs office who I know is, and I know they have many programs with educational institutions, such as this one. Avem aici colegul meu, colega mea, care este de la ambasadă și sunt foarte multe proiecte culturale și educaționale în care colaborăm. When we hear really, really good ideas, then we occasionally are able to give grants. Atunci când vedem o idee foarte bună, în acest caz, suntem dispuși să oferim granturi. But it's a very competitive field, so the ideas really have to be good. Însă acest domeniu este unul foarte competitiv. Din această cauză, ideile trebuie să fie extrem de bune. But student government is certainly an area that's very interesting to us. Însă guvernul studenților, de fapt, este o idee foarte interesantă pentru noi. Da, mulțumim. Ultima întrebare, vă rog. Я хотела бы вас поблагодарить за такую возможность, что достаточно прямо можно задавать вопросы. И действительно, это большая, в принципе, честь и очень интересно. Спасибо вам большое. Меня зовут Дина Венецкая, я учусь на первом курсе международные отношения. Мне хотелось бы задать вот какой вопрос. В начале нашей встречи вы сказали о том, что Соединенные Штаты действительно инвестируют очень большие деньги в нашу страну. Это правда. Безусловно, мы все, большинство, может быть, видели результат. Вот дорога, которая в Сороках, вот эта трасса, действительно чудесная. И правда, если бы не наша коррумпированная система, вы бы сделали гораздо больше. Это факт, об этом не раз говорили представители европейских миссий, и это действительно плачевно. Но вопрос у меня будет состоять в чем? Вы вкладываете в нас очень большие деньги, вы сами сказали, порядка $1 миллиарда уже вложено. Результаты это уже проблемы как бы не настолько ваши, насколько внутренние. Но какой ваш мотив? В каком плане? Политический, социальный? Потому что это не совсем благотворительность, и мы все это понимаем. В политике благотворительность – это понятие достаточно относительное. И мы все прекрасно помним достаточно масштабную акцию с грин-картой, когда участвовали наши звезды, знаменитости, и они агитировали население эмигрировать в Америку. Мне лично этот факт был не очень понятен, поскольку у нас есть своя история, своя независимость, и у нас есть свои проблемы. Опять же, это плохая экономика, маленькие зарплаты, необходимость кормить свою семью, поддерживать родителей и так далее. Естественно, простой человек, он воспользовался этой возможностью, и был достаточно высокий процент людей, которые стремились в это попасть и уехать. Поэтому на фоне этого мне было непонятно, как вот можно призывать государство, которое вроде бы
вкладываются деньги в развитие, вроде бы вы помогаете, но в то же время вы предлагаете эмигрировать отсюда. Это некое противоречие, которое мне непонятно. Thank you for that question. We do not have a policy to encourage emigration out of Moldova to the United States, or to Europe for that matter. As a matter of fact, I think you will all agree with me that the loss of almost 1 million people in the Republic of Moldova is a national tragedy. Vă mulțumesc pentru întrebare. Noi nu încurajăm plecarea cetățenilor Republicii Moldova în Statele Unite sau nici în Uniunea Europeană, de fapt. Și acest lucru din cauza că cu toții înțelegem că pierderea acestui 1 milion de persoane care au emigrat din Republica Moldova este o tragedie. So that is absolutely not our goal. Deci acesta nu este nici într-un fel scopul nostru. Some of you may have heard about the summer work travel program. Unii dintre dumneavoastră ați auzit despre programul Summer Work Travel. That program is designed to take young people as yourselves to go to the United States to experience our culture and our economy and our way of life and to return to your own country. Acest program este destinat tinerilor precum dumneavoastră pentru a pleca în Statele Unite pentru o perioadă scurtă de timp, perioada verii, de a căpăta experiențe de trai și lucru în Statele Unite și să revină înapoi în țară. Now I think you're referring to the Green Card Lottery program. Acum cred că vă referiți la loteria Green Card, dacă nu mă înșel. That is a relatively small program that is applied worldwide. Acesta este un program relativ mic care este unul global, este unul mondial. And the reason that program even exists is because there was a perception in the world that US immigration favored only certain countries. Și motivul din care cauza acest program a început să existe este că în lume existau anumite țări care erau favorizate de Statele Unite. Countries, Mexico and South America and China and India. Țări precum acestea, Mexica, India, etc. So our Congress said, this isn't fair. We need to attract people from other countries that don't have traditional immigration in the United States. Deci Congresul a spus că acest lucru nu este corect. Nu este corect ca doar persoane din aceste țări să aibă acces să imigreze în Statele Unite. Trebuie să atragem și persoane din alte țări decât acestea. So we're trying to attract people from Europe, for example. Deci încercăm să atragem persoane din Europa, spre exemplu. But there are always unintended consequences. Însă mereu există consecințe care nu au fost luate în vedere. A lot of countries that did not have traditional immigration in the United States became very interested. Foarte multe țări care tradițional nu aveau persoane ce imigrau în Statele Unite au început să devină foarte active în cadrul acestui program de imigrare. A lot of those were countries in Africa and the former Soviet Union. Și anume țări din Africa, din fosta Uniune Sovietică. So it's really just an aspect of our immigration law. Deci, de fapt, acesta este un simplu aspect al legii noastre de imigrare. But it is not a policy goal of ours to encourage immigration out of Moldova. Însă nu este într-un fel un scop de a încuraja emigrarea din Moldova. Now your other question about why does the United States and why did the EU spend money on Moldova? Why? Ați întrebat de asemenea din ce cauză Statele Unite sau Uniunea Europeană cheltuie bani în Republica Moldova. De ce? And sometimes I think there's even suspicion there must be some reason why you're doing this. Și uneori cred că poate exista niște suspiciuni a oamenilor. Ei se gândesc oare de ce se cheltuie atâția bani în Moldova. The reason is very simple. Motivul este unul simplu. We think that a country that is stable and prosperous presents less of a threat to the rest of us. Motivul este că noi credem că o țară care este prosperă și de succes reprezintă un pericol mai mic decât restul țărilor. But I do want to add that there is also a very long American tradition, part of it based on religion, part of it just based on our national culture, that we do help those who need assistance. Însă trebuie să menționez că există alte aspecte în care Statele Unite ajută țările religioase, sociale, etc. And one very good example is after World War II,
Germany and Japan, our enemies, we invested millions of dollars and they are now two of the wealthiest countries in the world. Un exemplu bun adică reprezintă Germania și Japonia, care în timpul celui de-al doilea război mondial au fost inamicii Statelor Unite și acum aceste două țări sunt unele dintre cele mai dezvoltate din lume. Mulțumim! Dați-mi voie să declar că întâlnirea de astăzi este începutul abia, deci ca o încălzire pentru viitoarele întâlniri. Vreau să obținem de la excelența sa promisiunea că mai revine la noi la Frișpa, dar înainte de a face poza de grup, și vă rog frumos să facem o poză așa cu facultatea, aș vrea să-i mulțumim pentru răspunsuri la întrebări, pentru oportunitatea de a discuta cu dumneavoastră și un mic prezent din partea universității, pentru amintiri de la noi. Și sunteți facem o poză, Group photo, ok. O poza. Haideți să facem o poză de